Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din colecția mea de petarde. Cutia a fost deschisă mai înainte. Avem o cutie de Piratka cu 20 de bucăți de la Tropic. Să desfacem să luat. Sunt într-o cugonță de plastic. Cam așa arată. Fitilul nu este prea bun. Avem o cutie de Big Corsair 12 în pachet cu un foc de la Exotic. Așa arată. Avem 11 dintre astea Crazy Robots. Probabil au 3,5 grame. Așa. 3. Șase. 7. 8, 9, 10. 11. 11. Avem petarde K0240S. Așa arată. Avem aici 10 cutii de Piccolo cu un foc de la Fire Show. Aici tot cutii dintre astea mici. Avem în jur de 21 parcă. Mai avem și aici. Avem circubliță de la Fire Show. Aici tot circublițuri. Aici un set de 6 bucăți. Avem aici o cutie cu 3 focuri. 2. Mai avem, cred că pe acolo. Aici 2 cutii cu 3 focuri de la Fire Show. Avem aici, nu știu ce sunt. Petarde cu 2 focuri. Așa. Nu știu de ce a trimis cu roz. Ele sunt cu galben. Avem o baterie de la Triplex Concept, 25 de focuri. Cred că are 20 de mm, parcă, așa știu. Mai avem o baterie tot cu 25 de focuri de la Cometa Level Up. Tot 20 de mm. Aici avem o cutie cu un foc tot de la Corsair Fire Show, 100 de bucăți.
Aici avem cu 3 focuri de la Corsair, Cometa, Corsairs, 100 în pachet, sunt roșii, stați să desfac să vă arăt. Cam greu cu mână. Așa arată. Avem aici albinuții, 20 în pachet. Astea sunt pentru spectacol. Mai avem aici Dragon de la Cometa, 2 cutii. Stați așa să desfac să vă arăt. Așa arată. Au 1,4 grame, cred. Sunt 10 în pachet. Așa. Mai avem aici tot cu 3 focuri. 3 cutii în total cu 3 focuri. Avem aici 3 seturi de FP3. Și cu astea 4. 5. Astea sunt de 3,3 grame. Flamă roșie. Astea cât au? Tot 3,3 grame. Și astea sunt cu 2,5 grame. Uitați, așa, uitați. Astea au flamă verde. Astea așa. Avem și cu flamă violet, probabil. Tot de 2,5 grame. Și astea tot cu flamă verde. Așa. Cam atât cu colecția mea. Cam astea sunt petardele mele. Vă mulțumesc pentru vizualizare și vă urez un an nou fericit.